oamenii mei frumoși! Bine ați venit, bine ați revenit pe canalul meu Tarot Înger de Lumină. Pentru etalări personalizate mă găsiți pe WhatsApp la numărul de telefon afișat la profil. Pentru început voi lua, dragii mei, un mesaj îngeresc, iar apoi voi lua și tarotul și vom vedea ce simte persoana la care tu te gândești. Nu uitați, dragii mei, citirea este bazată pe energia colectivă, este generală și atemporală. Luați doar ceea ce vi se potrivește. Pentru început voi lua mesajele îngerești. În timp ce amestec aceste mesaje divine, aș vrea să mulțumesc abonaților. Vreau să știți că abonarea este gratuită pentru cei care încă nu s-au abonat. Mulțumesc pentru comentariile frumoase pe care mi le-ați lăsat. Mulțumesc pentru like-uri. Acestea mă ajută foarte mult ca acest canal să crească alături de voi, da? Haideți un mesaj divin pentru noi. Nu să iasă. A ținut să iasă un mesaj care spune așa: Arhanghelul Gabriel. Am să vă arăt și cartea. Ai o misiune importantă în viață ce implică artele și comunicarea. Te rog, nu permite primejdilor să te întoarcă din drum. Te voi ajuta. Se pare că avem alături de noi pe Arhanghelul Gabriel care dorește să ne ajute, da? Această carte îmi spune faptul că nu trebuie să zăboviți în trecut și să înțelegem că atât binele cât și răul, da, dragii mei, contribuie la creșterea noastră spirituală, da? Trebuie să înțelegem că trecutul nu poate fi schimbat și trebuie să învățăm din lecțiile acestea. Cu această carte, Arhanghelul Gabriel îți transmite că nu ești singur și că este alături de tine, da? Asta îmi spune această carte. Minunat mesaj, am să pun acest mesaj aici. Acum voi lua și tarotul și în timp ce amestec cărțile, aș vrea să nu țineți brațele și picioarele încrucișate, să fim energii deschise, să vă focusați pe aceste cărți, să-i rostiți în numele persoanei dragi în gând și haideți să vedem ce gânduri, ce sentimente, ce acțiuni are această persoană vis-a-vis de voi, da? Gânduri, sentimente și acțiuni, da? Le voi împărți în 3. Voi pune aceste cărți aici și voi începe cu prima carte. Și avem așa: Treiul de spade, Regele de spade, și Optul de bâte întors. Am să-l păstrez așa, dragii mei. Cu Treiul de spade, această persoană la care tu te gândești este dezamăgită în dragoste. Trece printr-o perioadă grea, se simte foarte rănită, se înfruntă cu realitatea, da? Un trecut dureros, îmi spune această carte, și are nevoie de odihnă, da? Cu Regele de spade, văd aici că a devenit o persoană rece. Această persoană nu arată ce simte cu adevărat, este foarte mentală, știe ce vrea de la viață, dar a suferit mult în trecut și de aceea a devenit distantă, da? Cu Optul de bâte întors, văd aici că nu mai comunicați de la inimă la inimă, văd și o distanță între voi, fie această persoană este la distanță într-un alt oraș, poate fi, sau dacă nu, văd aici o non-comunicare, da? Nu vă mai vorbiți deloc, asta îmi spune această carte, pentru că este Optul de bâte întors. Am să mai extrag încă 3 cărți, să le clarificăm și avem așa: Nouăle de spade, Șaptele de cupe și Treiul de cupe, da? Cu Nouăle de spade, pe dumneavoastră vă văd că nu mai vă odihniți, da? Sunteți stresați, nu dormiți noaptea, da? Vă tot gândiți la anumite situații din viața dumneavoastră, poate vă simțiți și rău din punct de vedere al sănătății. Nu mai aveți energia necesară de a ieși din această situație, da? Cu Șaptele de cupe văd și o dezorientare, da? Nu știți ce vreți cu adevărat. Mai văd aici că din punct de vedere al sănătății sunteți puțin confuzi.
parcă aveți mai multe simptome, ceva care vă supără. Nu vă puteți hotărî dacă să mergeți la o investigație, da? Să faceți anumite analize, să mențineți o dietă, un tratament, da? Nu știți ce să faceți. Sau poate însemna că vă simțiți rău sufletește, da? Foarte răniți și dezorientați în același timp. Cu treiul de cupe, aici cu această carte vorbim de o a treia persoană, da, în cuplu. Persoana la care tu te gândești se mai poate gândi la o altă persoană, având sentimente profunde de iubire pentru aceea. Am să mai extrag încă o carte să clarific aici. Și avem așa, doiul de spade. Cu doiul de spade vreau eu să clarific, dar încă mai trebuie scos încă o carte pentru că este indecis, da? Ca să văd ce își dorește această persoană. Cu doiul de spade văd aici că persoana din gândul tău se simte blocată, vrea să ia o decizie în legătură cu acest trio, dar nu știe cum, da? Se simte obosit și dorește un nou început plin de stabilitate. Asta îmi spune asul de monede. Ca zodii, văd aici zodia rac, da? Gemeni, balanță, vărsător, în regele de spade, da? Mai văd și zodii de foc, cum ar fi leu, săgetător, dar nu numai, poate avea și un ascendent în aceste zodii. Da? Am să mai extrag încă 3 cărți, să le clarificăm, am să iau acest set, să vedem ce o să ne mai transmită. Da? Este foarte rănit din punct de vedere pasional, da? Are foarte multă pasiune, se simte foarte blocat, coptul de spade, simte că nu poate ieși din această situație, își face tot felul de gânduri negre, da? Stă foarte bine din punct de vedere financiar această persoană și își dorește un nou început plin de iubire, da? Își dorește neapărat un nou început. Avem asul de monede și asul de cupe. Asta înseamnă că își dorește multă iubire în viața sa, dar este din nou foarte confuz, da? Este din nou cartea alegerii, nu știe ce să aleagă. Am să mai extrag și un mesaj din aceste cărți, să vedem ce au să ne mai transmită. Voi extrage și de aici un mesaj. Se pare, dragii mei, că aici vorbim de un final, da? Ar vrea să vă transmită că între voi s-a terminat, da? Momentan văd că este confuză această persoană, dar își dorește un final. Am să mai extrag și din mesajele îngerești. Să vedem ce au să vă transmită îngerașii, îngerii iubirii. Da? Să stați liniștit pentru că în viața dumneavoastră va veni o nouă iubire, da? O persoană romantică va veni în curând în viața dumneavoastră. Asta vă transmit îngerașii. O nouă iubire. Am să vă dau și câteva date de naștere să văd dacă vă regăsiți în această citire. Și avem așa, 3, 8, 9, 2, 7 și 1. Poate vă spun ceva aceste cifre. Poate fi născut în data de 3, în data de 8 sau poate în luna a 3-a, în luna a 8-a, da, în luna a 2-a. Bun, dragii mei, acum voi lua și câteva litere să văd dacă vă regăsiți în această citire. Le voi amesteca și haideți să vedem câteva litere. Și avem așa, litera C, litera S din nou, litera O, litera D, litera Z, litera S din nou, litera T, litera H, litera N, litera Z, litera D și litera E. Bun, dragii mei, eu acum închei citirea. Aș ruga cu dragă inimă să-mi spuneți cât la sută ați rezonat cu această citire. Cu infinită iubire, eu vă mulțumesc, vă pup și vă iubesc și numai bine vă doresc. Namaste!